Ok, salutare tuturor și bine am găsit la un nou tutorial de-al meu. În acest tutorial vă voi arăta vă voi arăta cum să vă faceți un intro. Bun, deci vă duceți pe linkul ăla din descriere și vă dă pe pagina asta. Bun. Vă logați, adică vă înregistrați și după aia dați aici pe pagina 3. Ăsta e cel mai șmecher intro, deci dați aici pe next, dați nu știu ce, confirmați și dați pe customize now. Bun. Și o să vedea aici, aici o să vă alegeți culoarea, deci eu o să-mi aleg green, de exemplu, și sus aici să vă alegeți primul, adică, nu știu, green block gaming, să zicem, și nice and YOLO. Bun. Bun. Ar trebui să mi-l dea Using aici. Flick Express Basic. Nu. Vrei să mi-l dai? Să văd cum e? Nu vrei? Bine. Ok, dăm aici la Place Order și dăm Yes. Și după aia dăm la View My Orders. Pam, pam, pam. Și vedem aici că se face un nou intro. Așteptăm să se facă. Ok, și-a apărut. Și dăm aici Click to Preview. Haide. Haide. Da, mi se încarcă un videoclip și durează ceva. Da. Trebuie să mai vedem o dată. Ok. Ok, cam atât pentru episodul acesta. Sper că v-am ajutat. La revedere!